Ce e, mă, cu tine? Deci, eu avansam cu vaca în direcție domicilieră pe motiv de returnare acasă. Când ne-am trezit încercuiți de o viespie care are intenții criminale. Perturbându-i traiectoria, aceasta s-a așezat prin înțepare fix pe spatele animalului. Erbivora, introdus în excitament, m-a confuzat echilibristic și m-a tărât până aici, în repetate contacte cu solul. Deci îți dau un Romulus. Absolut. Dacă vrei să te simți bine, ia un Romulus cu tine, ia un Romulus cu tine.